Prefectul județului Neamț, Niculina Dobrilă, în calitate de președinte al Comitetului pentru Situații de Urgență, a coordonat lucrările unui grup de lucru constituit la nivelul județului Neamț în vederea analizei calității apei potabile consumate de locuitori în toate localitățile unităților administrativ-teritoriale. Prefectul județului Niculina Dobrilă, în calitate de președinte al Consiliului Județean pentru Situații de Urgență, a condus ședința extraordinară pe care a convocat-o pentru astăzi, 5 mai. Ședința a avut pe agenda de lucru prezentarea raportului grupului de lucru constituit prin ordinea prefectului privind constatările și lucrurile pe termen mediu și lung pentru securizarea alimentării cu apa a cetățenilor din județul Neamț, precum și a programului de măsuri ce vor fi îndeplinite de compania județeană Apa Sel pentru remedierea neconformităților constatate în raportul grupului de lucru. Grupul de lucru a fost format din specialiști ai Consiliului Județean, Sistemului de Gospodărire a Apelor, Direcției de Sănătate Publică, Inspectoratul Județean pentru Situații de Urgență, Agenției pentru Protecția Mediului, Comisariatului Județean Neamț al Gărzii Naționale de Mediu, Direcției Sanitară Veterinară și pentru Siguranța Alimentelor și Inspectoratului Școlar. Grupul de lucru care a funcționat în perioada 16 martie-25 aprilie, format din specialiști de la instituții cu atribuții în domeniu, Garda de Mediu, Direcția de Sănătate Publică, Apele Române, Direcția Sanitar-Veterinară și de Siguranță a Alimentelor și Consiliul Județean au constatat peste 12 neconformități cauzate în primul rând de starea depășită a rețelelor de transport ale apei potabile. Pe durata funcționării sale, 16 martie-25 aprilie, grupul a analizat respectarea prevederilor legale în activitatea de asigurare a alimentării cu apa cetățenilor județului Neamț, constatând 12 neconformități. De asemenea, starea tehnică a rețelelor de distribuție a apei și posibilitățile de executare a manevrelor tehnologice pentru asigurarea continuității alimentării cu apa cetățenilor, constatând 7 neconformități. Și existența procedurilor pentru gestionarea avariilor și a logisticii necesare punerii acestora în aplicare, precum și a demersurilor companiei județene Apa Sel pentru verificarea posibilităților de potabilizare a apei din sursa de suprafață Bârca Doamnei, constatând 4 neconformități. Grupul de lucru constituit la nivelul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Neamț a prezentat cele 17 măsuri de înlăturare a neconformităților în calitatea apei pe care locuitorii județului Neamț o consumă. În urma constatărilor, membrii grupului de lucru au propus 17 măsuri pe termen mediu și lung spre analiză și aprobare, care în final să conducă la securizarea asigurării cu apă a cetățenilor și evitarea producerii unor situații de urgență. Grupul de lucru a alcătuit un program pe termen lung și mediu pentru securizarea alimentării cu apă a localităților din județul Neamț. Măsurile propuse de grupul de lucru vor trebui a fi duse la îndeplinire de către Consiliul de Administrație al companiei Apa Serv. S-a decis de asemenea ca la nivelul tuturor localităților din județ să se realizeze o hartă cu poziționarea conductelor de distribuție a apei, care urmează a fi pusă la dispoziția primăriilor ce nu vor putea elibera certificate de urbanism fără avizul operatorului de apă.